Ciup, ciup, ciup. Au! Au, au, dore! Ciup, ciup, ciup. Ciup. Ne. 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 Da? Da? Cățelule, vino de acolo. Ai. Ce-ai aflat acolo, oare? E lucrat. Treci de acolo. Hai de acolo. Hai de acolo că-ți mănânc ureche. Ei, urechețul aceea ta care n-aude bine. Să vezi numai cum o trage mami și o întinde. Hai aici la mama, hai. Vii? Hai aici la mama, hai fi cu minte. Hai nu umbla pe acolo și lucra numai ce nu trebuie. Ce ai găsit acolo? Diditu? Diditu, mama? Ce are băiatul acolo? Ce are? Didit? Da? Diditu? Ce este acolo? Ha, gunoiul? E bună de ronțăit, așa-i? Bag în gură, bag.